Hai, bă, borâși și eu de-al meu. Lasă-mă mult să borăsc. Borăște fătus cu asta, rugă-te-ai, rugă-te, pula asta. Hai, bă! Bagă-te... Hai, bă, borâși! Bagă-ți ghearele pe gât, acum repede, adânc. Hai, coaie! Hai, bă, bagă-ți ghearele! Hai, bă, pișe-te, n-are! Bă! Rău de tot! Dau ăștia din pulă, bă! Dau pe ăsta din pulă! Bă, bă, dau! Mini! Mini, băi, fă mini! La Victoria? Nimic? Nimic! Nimic? Doar ce vine antrenorului, așa, ce-i place lui. De lume, trebuie să pui... Hai, bă, că Boris Neptun. Hai, bă. Da, bă, că tu-ți casa, nu ce faci, o mângâi. Nu mai da, bă, la aplicat.